Acest podcast îți este oferit de restaurantul vegan Vegasmo Brașov și Holistica.ro, pentru că lucrurile bune și autentice merg perfect împreună. Într-adevăr, când folosești o cosmetică naturistă, autentică și naturistă, nu o să ai un efect așa de zdruncinător ca și atunci când te duci la cosmeticiană și îți face o prelucrare a feței cu mai multe aparate în care pune hialuron, în care pune botox, în care pune substanțe din astea care pe moment face un efect în care tu ai impresia că ți s-au retras ridurile sau s-au diminuat și într-adevăr ele se diminuează un pic pe moment. Doar că la sfârșit, peste 10 ani, peste 20 de ani, când ajungi așa la o vârstă la care vrei să arăți încă foarte bine, e greu. Se cumulează efectele la ceea ce ai făcut până atunci. Exact, și plătești pentru ce ai făcut în tinerețe. Așa, dacă vii cu cosmetica asta naturistă de la început, ai la final o frumusețe naturală care te ține până la adânci bătrânețe. Vitamina C. Emisiune radio, blog și podcast cu vitamine pentru conștiință. Ca să creștem în ființă. Cu Ionuț Costin. Astăzi avem o ediție de excepție, aș numi-o chiar și ediție specială dintr-un anumit punct de vedere. Veți vedea pe parcursul derulării lucrurilor de ce spun asta. Alături de mine este doamna doctor, Corina Elena Oldenburg. Bun venit, Corina, la Vitamina C. Mulțumesc, dragă Ionuț. Este doctor nu de medicină. La noi doctoratul ăsta se amestecă, nu avem PhD-ul în limba română. Tu ești doctor în chimie. În chimie. Pentru mine, îți spun sincer, te felicit și într-un fel te invidiez, pentru că pentru mine chimia a fost o foarte mare iubire. Așa ajungem să vorbim despre mine, nu să vorbim despre tine. Dar după aia a devenit un fel de... Nu pot să zic franglez așa, adică când vedeam toate desenele alea așa, știi, de formule chimice și după aia problemele pe care le aveam la chimie. Alea cele mai faine. Și că da, corect, dar depinde pentru cine. Pentru mine un fel de, nu știu, cred că aș fi învățat mai repede la un moment dat să învăț scrierea cuneiformă sau ceva de genul ăsta decât formulele chimice. Corina, mă gândeam la început să vorbim puțin despre tine. Astăzi vorbim despre cosmeticele naturale, am spus verificate de știință, pentru că tu ești un om de știință și chiar cu un palmares bogat. Îl derulăm imediat și, bineînțeles, gândite pentru om. Pentru că un chimist cu doctorat în chimie, cu niște ani de cercetare la activ, te las pe tine să vorbești imediat despre ei, vine și ne vorbește despre cosmetice naturale. E un wow. În prima fază te gândești, stai un pic, dar chimia, laboratorul și cu cosmeticele naturale parcă sunt așa, în direcție opusă și se bat cap în cap. Cam așa. Vorbim de asta imediat. Spune-mi puțin de palmaresul tău. Unde a fost doctoratul și după aceea cum au fost pașii tăi în viață? Doctoratul am fost înscrisă la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca și l-am făcut într-un triunghi, o colaborare cu Institutul Justus Liebig Universität din Gießen, cu profesorul Hummel și cu Uniclinic Freiburg. Bun, și după doctorat? După doctorat am venit la Max Planck Institut Sewiesen, unde am lucrat la feromoni pentru insecte. Și când am plecat de acolo, mi-am dorit foarte mult să lucrez ceva practic, pentru că pentru cercetarea pe care am făcut-o în Max Planck Institut se interesau probabil 100 de oameni pe lumea asta. Cercetarea mi-a plăcut foarte, foarte mult, dar am vrut să fie ceva palpabil și legat de frumusețe. Spui că era interesantă pentru 100 de oameni în lumea asta, pentru că, în general, Institutul Max Planck este, din punctul meu de vedere, mai neprofesionist, așa, în domeniu, este la un nivel extraordinar de înalt. Este un nivel extraordinar de înalt și cercetarea a fost foarte, foarte specifică. Și de acolo ai simțit nevoia să mergi în partea asta de produse naturale. Da, de ceva care este mult mai practic și mai orientat către omul de rând. Și de frumusețe. Foarte important a fost pentru mine să intru în domeniul de frumusețe.
De ce? Frumusețe, sănătate, nu știu, cred că din copilărie toți eram fascinați de cum putem fi sănătoși în mod natural. Părinții, bunicii, tata, bunica mea, când am fost copil mic și am făcut o lovitură la un deget de la picior, mi-a pus o roșie în degetul respectiv. Deci ea știa atunci, pe vremea aia, că roșia era antiinflamatoare. Licopenul sau? Aha. Da, interesant. Să știi că și eu mă gândeam, eu am studiat și încă studiez difericirea Ayurveda de vreo 26 de ani, ceva de genul. 24, ca să fiu scroful ăsta datorie. Felicitări. Și mi-am dat seama că, știi, generația asta a bunicilor, cam până pe la ea s-a mai transmis așa, ei știau punctual, adică, exact cum ai zis tu, te lovi la deget, bagă degetul într-o roșie. Da. Să rămână că mi-ai zis lucrul ăsta, acum gata, știu. Poate ne mai dai soluții de genul ăsta așa. Da, mai am o poveste și de la bunicul. Bunicul meu iubea medicii. A devenit 96 de ani. Și bunicul zicea, el îi iubește pe medici și are încredere în ei 100%. Și ce s-a întâmplat odată? Bunicul s-a răcit, dar s-a răcit tare. Și el a zis, nu, nicio poveste. Dar eu așa am fost de neliniștită că am chemat medicul fără să-i spun bunicului. Medicul a venit, a zis că bunicul este ok, poate să rămână acasă și bunicul, de fericire, i-a dat 100 de lei bacșiș pe vremea aia. Îți dai seama, eu atunci aveam un salar de 2000 de lei. Ok. Ce făcea bunicul? Mergea la farmacie, pentru că iubea medicii și respecta ce zic ei. Își lua medicamentul și îl punea sub pernă. Și așa se vindea bunicul. Cu medicamente sub pernă. Da. Și de acolo, deci eu lucrez cu informație. Când fac cosmeticele, lucrez cu informație. Adică medicul îi spunea, domnule, luați medicamentul ăsta și ăsta și ăsta și el se conforma, se ducea și îl lua, dar lua de la farmacie. Îl lua de la farmacie, nu lua intern. Și îl băga sub pernă. Am înțeles. Era ca și la sărbătoarea sânzienelor, dacă nu mă înșel, care dorm cu sânzienele sub pernă ca să știi cine îți va fi ales. Wow! Ok. Cam așa. Ok, a fost Institutul Max Planck, în care ai lucrat în cercetare. Ce a urmat după aceea? După Institutul Max Planck a urmat spune-mi așa cum îți vine. Stai că-ți spun imediat. Beacland Pharma a fost o firmă care lucra pe cosmetică naturistă. Acolo am fost, am supravegheat producția, laboratorul de analitică și laboratorul de cercetare de produse, de dezvoltare de produse. Ce ai mers în continuare și pe partea asta de cercetare, să zic așa? De cercetare și acolo deja a devenit mai practic, cu producție, cu mașini mici, mari. Și acolo a fost foarte interesant. Uleiuri eterice, aromaterapie. Eu în continuare am rămas cumva la Institutul Max Planck, pentru că pentru mine Institutul Max Planck, așa cum spuneam, era să zic firma de mașini, dar e acolo la supercaruri, dacă ar fi să vorbim de mașini. Este. Atunci când aflasem de tine, acel cineva care mi-a zis de tine îmi povestea că, uite, știu pe cineva, are doctorat în chimie, uite, face lucrurile naturale și a reușit să facă totul perfect natural. Și ziceam, wow, da, frumos. Și până, uite, a lucrat și la Max Planck. A, da? Să vină în emisiune, o vreau neapărat. Și uite, așa te-am relocat pe tine din Cluj în Brașov ca să le vorbim oamenilor despre sănătatea asta pe care o pun pe piele deocamdată, că vorbim de cosmetice, dar nu e vorba doar de ea. Știi cum e? Îi asigur mașinii tale tot ceea ce e mai bun. Combustibil, ulei, cauciucuri, la fel și familiei tale. Răsfățuri, surprize culinare, vacanțe. Dar ție, cât de atent ești să te răsfăți și pe tine? Ne-am gândit noi la asta. La restaurantul Vegasmo Brașov, de pe Hirscher 7. Poți savura preparate vegane și vegetariane, delicioase și curate, gătite cu mare drag. Vino în restaurant pe Hirscher 7 sau ia-le pentru acasă. Comandă online pe vegasmo.ro sau sună-ne direct la 07 555 44 555.
5. Apropo de diferitele tipuri de abonamente, regimul Oșava sau programele nutriționale Kilo Minus și Imuno-Vegan, ți-am spus? Vegasmo, din drag de oameni. Vitamina C cu Ionuț Costin. O emisiune plină de nutrienți. Esențial pentru întreaga ființă. Am vorbit despre activitatea ta la Institutul Max Planck și am ajuns la următorul jalon. Da, la următorul jalon am lucrat la Veleda. La Veleda am fost în Arlesheim, în Elveția. Am fost șefă de laborator, am avut o echipă de 4 persoane și am lucrat în dezvoltarea produselor cosmetice. Am fost pe laborator 2 colege. Deci 2 echipe, în total vreo 8 oameni am avut acolo, cu noi 10. Am ținut mult să vorbim despre activitatea ta pentru că oarecum ai atins, să zic așa, dar nu ai atins, ai lucrat efectiv în numele astea de vârf din partea asta, fie pe cercetare cu Institutul Max Planck, fie uite și pe partea naturală cu Veleda și cum să zic, sunt locuri care pe de o parte te recomandă, deși până la urmă ceea ce faci cu adevărat te recomandă, nu? Activitatea ta, să zic așa, de zi cu zi. Am promis că intrăm direct așa în subiect, pentru că sunt foarte multe lucruri astea de discutat pe partea asta de cosmetice naturale, pe bune și cu adevărat naturale. Intrăm acum repede repejor în primul aspect, să zic așa. Avem tot felul de etichete pe care le citim, auzim tot felul de reclame cum că X produs este natural. Ce înseamnă naturalul ăsta? Cât de natural este? Adică cât de reprezentativ e acolo? Scrie natural. Ok, îl cumpăr că scrie natural? Este o întrebare foarte, foarte bună. Deci numai pentru că pe o cremă scrie că este naturală, asta nu înseamnă absolut nimic. Absolut nimic. Absolut nimic. Doamne, deci asta este, să știi, valabil și în, aș spune, Horeca, mă rog, în partea de alimentație. Mă uitam la sucurile naturale, știi, scrie pe el, natural. Și după aia când te uiți pe etichetă, vezi că e făcut din concentrat. Care concentratul ăla sunt ce rămâne în urma stoarcerii, se amestecă cu melasă, se încălzește la vreo 200 de grade și după aceea se restabilește, reabilitează, ceva de genul ăsta cu apă. Restabilizează, cu apă, da. Uh-huh. Da. Deci faptul că scrie natural nu înseamnă nimic. Nu înseamnă nimic și nu înseamnă nici că este... Deci nu este nici legal când scrie pe el că este 100% natural sau este 98% natural sau 95% natural, oamenii, deci cei ce au făcut produsul respectiv, vor să spună că este făcut dintr-o masă vegetală. Asta am observat eu. Pentru că deci acest termen de naturalețe îl poți categorisi după cum crezi tu ca firmă. De exemplu, la noi natural înseamnă că, de exemplu, un ulei de măsline, să zicem, iese din presă, rămâne la decantare, partea transparentă rămâne la folosință, cealaltă se aruncă. Atâta not. Pentru noi asta este natural. Dar pentru alții se spune că și glicerina este naturală. Și vreau să vă arăt, uite-te, așa arată glicerina. Pe radio, din păcate, nu o să vadă, e vizibil pe podcast. Acolo. Deci este o picătură transparentă. Deci ce în față este glicerină. Asta este glicerina, pentru mine, da. Dacă pune apă, era același lucru. Exact, arată ca și apa. Trebuie să-ți imaginezi că asta, dacă o scoți afară dintr-o masă vegetală, hai să vorbim pentru toți oamenii din fața radio să înțeleagă ce e o masă vegetală. Imaginează-ți o zacuscă, niște vinete, niște roșii, niște ceapă, ardei tăiate mărunt. Ce culoare are? Maro, are o anumită consistență, anumit miros, anumit gust. Câtă, gândește-te tu, câtă chimie, câtă tehnologie ai nevoie ca din această masă vegetală să ajungi la o picătură din asta care arată ca și apa. La radio nu se vede, dar tu o vezi aici, este ca și apa. Ai deschis-o bine, da, exact ca și apa. E pur transparentă, incoloră.
Deci, din punct de vedere chimic, acolo sunt o sumedenie de pași, atât chimici cât și fizici, unde se folosește și temperatură și presiune. Deci, glicerina, care este de afară, care este într-o puritate de, hai să zicem, 90 și ceva la sută, 90 și peste 95, nu mai pot să spui că este naturală. Deci eu, personal, este așa de traumatizată substanța asta și așa de pură chimic, încât pentru noi glicerina nu este o substanță naturală. În cosmetica naturistă se acceptă folosirea glicerinei. Și când clientul sună la firmă și zice, băi, dar acolo e glicerină. Da, dar este vegetală. Adică din surse vegetale, nu a fost făcută doar în eprubeta. Exact. Deci este posibilitatea să o sintetizezi sau să o iei din surse vegetale, cum am vorbit mai înainte, de la zacuscă la glicerină. Ok. Deci ceea ce vreau să spun este că glicerina, dacă vine din sursă vegetală sau vine din sursă sintetică, bineînțeles că este mai bună, pentru că ea venind din sursă sintetică, impuritățile sunt mai grave și mai nocive pentru piele. Dar glicerina este glicerina și este higroscopică. Și dacă ea este higroscopică și este conținută într-un produs care rămâne pe față... Dacă mi-aduc eu bine aminte, adică absorbe apa. Iubește apa. Iubește apa. Dacă ea rămâne pe piele, atunci ea iubește apa, se îmbibă cu apă ca și un burete și pielea noastră, care trebuie hidratată, pierde această umiditate care o ia glicerina. Deci glicerina este higroscopică. Și nu pot să zici că e naturală. Deci, asta este una dintre exemplele date pe ce este natural și ce nu este natural. Și atunci mai corect ar fi să fie, de exemplu, scris pe etichetă glicerină din sursă naturală, nu? Pentru cea care e obținută din, cum spune tu, din zacuscă. Sau glicerină vegetală. Dar asta nu înseamnă... Chiar dacă spui că e glicerină vegetală, după mine, părerea mea personală este că nu ai voie să o calculezi când zici crema mea este 95% naturală. Poți să spui că e vegetală, dar nu naturală. Aș vrea să-ți mai dau un alt exemplu. Eu de-abia îmi revin după primul. Așa, al doilea exemplu. Un exemplu mai relevat, unde noi aici nu ne aflăm în domeniul chimiei, unde vorbim de o substanță izolată. Cum e glicerina. Glicerina de mai devreme. Și ne aflăm într-un domeniu mai natural, unde avem aici, nu se vede la radio, dar sunt două sticle. Așa. Două sticle, aceeași dimensiune, aceeași mărime, una este verde închisă și una este transparent galbenă. Adică una seamănă cu un ulei rafinat de floarea soarelui aproape, de genul celor pe care le găsim, e așa un galben foarte deschis și într-adevăr are niște mici sedimente pe fundul sticlei. Asta e descrierea pentru cei care ne ascultă pe radio. Cealaltă sticlă este un verde închis și opacă. Deci avem una prin care se vede și gălbenuță și alta care e opacă și este verde închis. Exact. Ce avem acolo? Și opac trebuie să te gândești că sticla asta are un diametru de 2 cm jumate și e opac. Și nu se vede prin ea. Deci nu se vede prin ea. Și aici vreau să-ți spun că avem unul și același ulei. Și acesta este uleiul de avocado. Deci pe mine mi-a arătat asta înainte de emisiune, pentru mine a fost un wow și Doamne Corina, îmi dau seama că nu ne ajung 2 ore dacă o să intrăm în genul ăsta și sunt foarte bucuros că facem asta, spun sincer, pentru că oamenii trebuie să înțeleagă. Știi, doar citești niște materiale de PR și tot felul de lucruri de genul ăsta și ai senzația că l-ai prins pe Dumnezeu de un picior. Ce să vezi? Dumnezeu era în altă parte. Deci avem în cele două și într-unul și în celălalt este ulei de avocado. Totuși, de ce atât de mare diferența între ele? Unul este presat la rece, cel opac, și lăsat nativ, cel opac și verde închis, și celălalt, transparent, galben, este rafinat.
este rafinat și îți dai seama câte substanțe active absolut necesare pielii, câte substanțe de gust, de miros, principii active au fost scoase afară din acest ulei de avocado ca el să arate ca un ulei de floarea soarelui. Adică cel verde este uleiul de pornire, să zic așa. Exact. Adică s-a presat și s-a lăsat și ăsta e uleiul presat la rece, neumblat la el. Exact. Și după aceea rafinat, el ajunge să arate așa. Același ulei, doar că în etape diferite. Exact. Ăsta verde este foarte benefic pentru piele. Ăsta transparent este, eu așa spun, eu așa folosesc, spun că este mort. Asta este părerea mea personală. Este mort. Deci ăsta ne aflăm în regiunea vegetală. Încă este un produs vegetal. De aceea, când spui aici 95% din ingredientele din crema mea sunt naturale, aici trebuie să fii atent ca și client, pentru că este natural într-adevăr sau este doar vegetal. Adică să zic că la suma de 95% se poate adăuga acest ulei, dar el este rafinat, e omorât. Absolut, absolut. Și valoarea pentru piele este foarte, foarte, foarte redusă. Tu îmi spuneai că și pe unul și pe celălalt poți să pui eticheta de bio, de exemplu, pentru că ele sunt bio. Exact. Asta este culmea culmilor, că un proces chimic, fizic, termic, atât de drastic, o transformare atât de completă a acestui ulei, rezultatul lui, acest ulei vegetal, fără nicio valoare față de piele, zic eu, încă poate fi numit bio. Și asta duce, după părerea mea, la dezorientarea clientului, pentru că dacă clientul citește bio, el crede că face cei mai bun pentru pielea lui. Și uite-te care este adevărul. Plus că banii plătiți sunt pe măsura, pe etichete de bio. Exact. Și totuși el are acolo un ulei care este în ultimul lui hal. Ultima lui răsuflare înainte de moarte. E să mai zbate un pic ochiul. Exact. De aceea vreau să arătăm într-un pas următor un aspect foarte interesant la produsele cosmetice autentice, naturale, culoarea. Da, hai să vorbim și acum despre ea, dacă vrei, despre culoare. Ok. Deși, uite, vezi, când vorbeam despre culoare, eu am rămas foarte uimit când am intrat pe partea ayurvedică în contact cu informația asta de cum colorau pe vremuri, știi, că în vremurile de mult apuse, din păcate, țesăturile. Uh-huh. Știi, și în Brașov, de exemplu, am avut lângă bastionul țesătorilor, acum este un liceu, fostul liceu sportiv, acum e o secție Iohannes Fontelius, dacă mă bine aminte, și acolo era un lac. Lacul respectiv veneau țesătorii și își făceau pe acolo toate țesăturile. Știam că sfecla, de exemplu, se folosea cu succes. Îți predau ție legătura. Cum facem treaba asta cu colorarea? Da, deci uite-te, dacă noi folosim la cosmetică uleiul de avocado și nu îl punem în concentrație de 0,1%, nu 1%, nu 2%. La noi, de exemplu, în crema de față cu avocado este 9%. 9%. Și dacă te uiți bine la el are o tentă verzuie. Și eu mă gândeam că el, pentru cei care doar ne ascultă pe radio, este un ulei atât de verde, închis și opac, ar putea semăna cu uleiul de măsline, dar nu știu dacă e vreunul E mult mai închis. Da, nu știu dacă e vreunul care ajunge chiar așa. Poate dovleac, uleiul de dovleac. Exact, da. De dovleac. Da, ăla este foarte închis la culoare, da. Deci, când, cum să spun, ca și muritor de rând, ascultătorii noștri, clienții noștri care se merg la raft și văd cosmetice naturiste, complet albe, deci crema complet albă. Așa ca foaia 4. Exact. Un al 13. Ăsta este un moment la care trebuie să-ți pui un semn de întrebare și să citești foarte cu exactitate ingredientele de pe cremă, să înțelegi
uleiurile alea care sunt acolo sunt la originea lor așa de galbene, pentru că ele prin omogenizare se fac albe, într-adevăr, se poate. Jojoba, uleiul de apricos, caise, sâmburi de caise. Da, poți să faci o cremă albă, dar dacă iei, de exemplu, de cătină, uleiul de cătină, uite-te cum arată crema cu uleiul de cătină, deci este efectiv portocalie. Eu am crezut prima oară că ai pus turmeric acolo, că se ducea în zona asta muștar, așa ca și, nuanță. Da, e ca și cum mai face sosul de la salata de astăzi, era așa portocaliu cu turmeric. Exact. Da. Deci, cremele naturale, chiar naturale, autentic naturale, au o culoare destul de intensă. Acum, cătina este chiar extremă în culoarea ei. Asta este așa de colorată intensă, nu numai pentru cătina din ea, extractul din ea, care este un meliniș de cătină, ci are și un extract cu bioxid de carbon de cătină, care și ăla este foarte intensiv. Și la noi, noi folosim... Ok, asta poate să spun în alt... Adică, cum să spun? Îți spun acum. Te rog. Noi am descoperit un mod de construcție a cremei în care folosim doar ingrediente active pentru piele în a face crema. Ceea ce vreau să spun cu exactitate este, pe vremuri, acum știu eu 30-40 de ani, dar și în farmacii în anii noștri se folosește o bază. Deci când vorbești cu un farmacist, te întreabă, da, crema ta ce bază are? Și eu la întrebarea asta zic, stai puțin că fiecare cremă e altfel. Eu nu am o bază în care introduc ceva ingrediente active să fac o cremă. La mine, la fiecare cremă, baza este diferită. Asta se folosește și în Horeca, de exemplu, în restaurante, ai la cele tradiționale care gătesc cu carne, culmea că ai în cash and carry-uri, știi? Nu înțelegeam de ce se vinde supă de oase. Îți dai seama, cumperi la cash and carry-uri supă de oase în Tetra Pak și mă gândeam, de ce cumpăra așa ceva și n-ai face-o tu? Pentru că ea se folosește ca bază în supe. Știi? Și după aia adaugi tot felul de minunății peste. Și zici, ce supă. Și când acolo era pasteurizată și toate cele din Tetra Pak. Exact. Deci ceea ce folosim noi pentru a face o cremă este de la A la Z numai ingrediente benefice pentru piele. Da, deja cu glicerina am mai pus pe gânduri. Mă gândeam că, știi, conține glicerină și începe să, în loc să hidrateze, scoate apa din țesut. Da. Mai avem cazuri de genul ăsta? Da, există o sumedenie de alte cazuri. Una dintre o altă substanță de această calitate este squalanul. Squalan. Squalanul este o hidrocarbură ramificată cu 30 de atomi de carbon care arată ca și apa. Exact. Eu am crezut prima oară că ai luat glicerină. Nu, este... Am zis că o să vorbim tot despre glicerină. Nu, este alt borcan. Ok, squalan. Squalan, exact. Și squalanul, dacă iei internetul și începi acolo să te informezi, o să citești că este un ingredient de bază foarte prețios în produse de îngrijire. Squalanul protejează pielea împotriva pierderii de umiditate, o face moale, suplă, îmbunătățind astfel structura firmului lipidic natural. Și așa mai departe, și așa mai departe. Eu, ca chimist, când am citit asta, am gândit, stai puțin, cine o scris această informație aici și pentru cine o scris-o? Pentru că dacă te uiți din punct de vedere chimic la această substanță, o hidrocarbură absolut saturată, nu are nicio legătură dublă, câteva ramificații are, de 30 de atomi de carbon, eu nu-mi dau seama cum aia să îndeplinească condițiile care scrie aici, să fie un imol. Într-adevăr, dacă începi să citești printre rânduri, zice că
protejează pielea împotriva pierderii de umiditate. Dar eu mi-am dat seama ce vrea ăsta să spună aici. Păi cred că și dacă te sprayezi cu plastic, Exact. protejează pierderea de umiditate. Exact. Doar că în acest caz pielea ta nu mai poate să respire și prin asta își suprimă funcția ei de creștere și dezvoltare. De asta îți dai seama, ca om muritor care nu știe foarte multe despre scoalan și despre hidrocarburi saturate sau nesaturate, când te dai cu o cremă de genul ăsta care conține scoalan, te duci la jogging și transpiri. Și atunci ai impresia că efectiv te afli într-o pungă de plastic și că pielea ta nu poate respira. Ăsta este un semn destul de tipic pentru aceste substanțe de umplutură care fac o catifelare extraordinară, dar nu au absolut, după mine, asta părerea mea, nu au niciun efect benefic pentru piele. Nu o hrănesc, nu o hidratează, nu ajută să se activeze, să crească, nu ajută să se revigoreze, să se refacă, să fie sănătoasă, să rămână sănătoasă, să devină sănătoasă. Îmi gândesc că, vezi, vorbim despre, dacă nu mă înșel, corectează-mă, despre cel mai mare organ al trupului uman. Este cel mai mare, dar pentru că el e atât de subțirel și toate cele nu prea îl băgăm în seamă. Bine, voi, femeile, din fericire, sunteți mai atente în zona asta, doar că atenția asta, din păcate, vine cu un foarte mare cost. Acela de a absorbi în organism, prin piele, kilograme întregi de chimicale pe an. Spun asta pentru că am avut chiar una dintre primele ediții de vitamina C, e disponibilă pe YouTube, pe canalul de YouTube, pe Spotify și pe Apple Podcast, cred că chiar a doua, dacă nu mă înșel, care am vorbit despre detoxifiere. Am luat pe un tip specialist în Ayurveda și am vorbit cu el exact domeniul ăsta și studiind, atunci cred că am avut undeva la vreo peste 20 de foi A4 scoase, știind partea de documentare pentru emisiune, și am rămas șocat de ce poate să absoarbă pielea unei femei. Bine, și noi bărbații nu suntem scutiți, mai ales cei care merg la sport și încep cu de asta de spălat și toate cele la dușuri și minuni. Mai avem alt exemplu minunat? Cu mare plăcere. Le forțăm somnul ascultătorilor noștri. Cu mare plăcere. Așa, Corina acum a luat un borcanel magic care are o sare aparent așa în el, adică apar niște zgrunțuri așa de sare. Ce avem acolo, Corina? Da, deci arată ca și o ceară de albine, dar este albă, complet albă. Niște bucățele mici, ca un nisip mare, total alb. Asta este cetearyl alcool, deci este o substanță care dă consistență cremelor ca crema să poată primi o anumită consistență astfel încât ea să nu mai curgă din borcanelul ei. Poți să arăți spre cameră, adică dacă întorci în jos, ea rămâne acolo. Da, o pot să întorc și așa și crema rămâne. Ca și gletul pe perete. Ca și gletul pe perete. O cremă naturală în care nu s-a lucrat cu un dătător de consistență de acest calibru curge. Deci, uite-te, acum wow. Eu pompez din recipientul nostru o pompă, două și ea curge. Curge ca un lichid. Exact. Deci, o cremă care curge. Ai venit pregătită. Eu când am văzut că curge, mă gândeam, Dumnezeu, ce o să facem acum? O cremă care curge este o emulsie naturală în care nu s-a folosit un dătător de consistență. Deci, asta înseamnă că orice cremă, 95% din cremele obișnuite, care nu curg din borcanel, sunt dătători de consistență înăuntru. Dătătorul de consistență, dacă căutăm un pendant natural, este ceara de albine. Doar că ceara de albine
ca să o folosești să facă activitatea asta trebuie să-i dai de 3-4 ori mai mult decât substanța Ca asta. și volum. Ca și cantitate. Exact. Deci ceea ce înseamnă, ca să înțeleg, înseamnă un consum mai mare de materie primă, probabil că înseamnă și cheltuieli în plus, pentru că bănuiesc că ceara de albine e mai scumpă, nu? Decât ceva chimic. Da, am dus paralela cu ceara de albină numai ca omul de rând să poată să își facă o impresie ce este cetiaril alcoolul ăsta, pentru că dacă zici, bă, ăsta e cetiaril alcool, nimeni nu știe ce e asta. Exact, și eu. Exact. Numai așa ca idee. Ceea ce vreau să spun este că substanțele dătătoare de consistență sunt substanțe benefice sau folositoare cremei, dar nu sunt benefice pentru piele. Ele colmatează porii, se așează pe piele ca o mușama pe masă și nu lasă pielea să trăiască, să respire, să se dezvolte. De aceea toate cremele noastre sunt lichide, cu foarte, foarte, foarte puține excepții și excepțiile alea vin de la natură absolut. Deci noi nu folosim substanțe ajutătoare care să schimbe consistența cremei doar ca noi să avem o cremă care să se poate pune într-un borcanel. De aceea noi am optat pentru aceste sticle cu pompă. În primul rând, pentru că cu pompiță poți mult mai bine să faci dozajul și în al doilea rând nu contaminezi crema. Nu bagi degetele în ea. Da. Da, vezi, uite, eu îmi dau seama că eu cumva și prin experiența asta pe care o descrii tu, eu trec în paralel cu restaurantul nostru, știi, fiind vegan, extremist vegan, da, nu folosim, nu vreau să fie publicitate, e doar descriere, nu, să ducem publicitate, nu folosim zahăr, nu folosim o grămadă de lucruri, știi, pentru că vrem să fie maxim benefici și noi mâncăm acolo. Cumva, dulciurile, de exemplu, știi, care sunt făcute fără zahăr, că faci dulciuri cu miere, faci dulciuri raw, ca să fie cât mai puțin prelucrate termic, să fie cât mai mult din ce a lăsat natura acolo. Pentru că normal te hrănești, de aici e hrană, ca să te hrănească. Și astea trebuie să hrănească pielea, exact, să își facă datoria. Trebuie să îți schimbi, să umbli puțin la tiparele pe care ți le-a indus societatea sau pe care ți le-ai lăsat tu induse de societate. Sau reclama. Da, adică te gândești că, uite, pot să iau o cremă în sticluță. Nu, pentru mine crema trebuie să fie într-un recipient ăsta cu capac pe care îl desfiletez, îmi bag degetele în el, cu încetul contaminez crema. Adică aia trebuie să fie cremă. Știi, eu văd și în partea asta, adică desertul trebuie să fie așa, felul 2 trebuie să fie așa. Nu, în niciun caz. E vorba de ce vrei de fapt să obții. Pe aia trebuie, nu? Să fii concentrat, focalizat. Eu acum îți spun sincer, tu când duci mâna după câte o cutiuță din asta care ai ceva, pe mine mă apuc așa, stai așa, ce o mai fi, trebuie să stau la depărtare sau nu? Nu sunt așa de periculos. Da. Un alt aspect foarte important legat de faptul că cremele astea curg este că ele, deși curg, ele nu sunt loțiuni. Ele sunt creme, pentru că dacă un pic, nu cât am pus eu aici, un pic, adică o boabă de piper, de cremă, dacă o pui pe piele și o masezi bine acolo. O masezi, îți dai seama cât este de grasă. Pentru că unul dintre secretele de ce folosim noi așa puțină conservare pentru ele este că sunt foarte, foarte concentrate. Cu cât faza uleioasă este mai bogată într-o cremă, cu atât conservarea este mai mică, are o concentrație mai mică. Cu cât ai o fază apoasă mai mare într-o cremă, cu atât e conservarea mai dificilă și ai nevoie de
de introdus conservanți și de ajutători. Da. Dar vezi, uite, cumva neofitul din mine am găsit și o paralelă, știi? Că mă gândesc că vezi, dacă ea este lichidă să curgă, ea este și lichidă să se impregneze. Adică este mai ușor de absorbit. Dacă ai o cremă de aia care stă ca maioneza bătută bine, cred că și pe piele cumva la fel rămâne într-un stadiu de ăsta, așa cât mai solid-obățos. Absolut. Chimic, știi tu cum se numește asta? O să preiau termenul, că îmi place. Solid-obățos. Îmi place foarte mult. Și mai ales că noi recomandăm înainte de aplicarea cremei să se aplice o apă florală ca pielea să se facă umedă. Pentru că pielea umedă, cu porii mai mari, poate cu mult mai mare ușurință să absoarbă crema. Ce se aude pe radio acum așa bum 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 e că tu ți-ai dat cu apa florală pe mână și tapotai așa ușor. Am tapotat-o, da. Și acum îmi masez crema în mână și uite-te că o vezi de la distanță că este grasă. Da. Deci cantitatea de cremă care am luat acolo, deci o boabă de piper, este mare pentru, uite-te cât sunt ăștia, 6 pe 6 centimetri, mâna mea. Știi de ce vreau foarte mult să facem și de ce vreau să facem emisiunea asta? Pentru faptul că, pe de o parte, sunt produse de îngrijire corporală, trupească, denumite ele, și sunt cumva în tabieturile noastre de zi cu zi. Aș spune că partea asta chimică a cremelor și a cosmeticilor chimice sunt cumva un sabotor tăcut de zi cu zi la care tot apelăm. Iar pe de altă parte, faptul că prevenția este mult mai ieftină și mult mai plăcută, adică este mult mai frumos să faci prevenție, să folosești o cremă, să folosești remedii naturale, toate cele, pentru că apoi când ajungi la o vârstă la care ai avea nevoie de efectul lor, să ai efectul lor. Cum zic românii, cum îți așterni, așa dormi. Așa este. Deci, într-adevăr, când folosești o cosmetică naturistă, autentică și naturistă, cum punem noi tot ce este în ea, o poți mânca, nu o să ai un efect așa de drastic, zdruncinător, ca și atunci când te duci la cosmeticiană și îți face o prelucrare a feței cu mai multe aparate în care pune hialuron, în care pune botox, în care pune substanțe din astea care pe moment face un efect în care tu ai impresia că ți s-au retras ridurile sau s-au diminuat. Și într-adevăr ele se diminuează un pic pe moment. Doar că la sfârșit, peste 10 ani, peste 20 de ani, când ajungi așa la o vârstă la care vrei să arăți încă foarte bine, e greu. Se cumulează efectele la ceea ce ai făcut până atunci. Exact. Și plătești pentru ce ai făcut în tinerețe. Așa, dacă vii cu cosmetica asta naturistă de la început, ai la final... Plus că sunt și plăcute, adică sunt făcute de mama natura. Ce exact. poate să fie acolo? Ai la final o frumusețe naturală care te ține până la adânci bătrânețe. Asta spune eu un proverb american, știi, care spune king for a day, fool for a lifetime. Adică rege pentru o zi, full, o las așa, pentru o viață întreagă. Despre asta urmărim să vorbim în ediția asta de Vitamina C, despre cum trebuie să fie cu adevărat partea asta de cosmetică. Bine, naturală, din punctul meu de vedere, sănătate naturală, cosmetică naturală sunt pleonasme, dar mergem așa, pe titulatura asta. Corina Oldenburg este alături de mine în studio, are un doctorat în chimie și un palmares fulminant, aș spune, pe la tot felul de... Da, pe la tot felul de instituturi. Și tu, câți ani ai fost în partea asta de cercetare și cât ai activat în Germania? Deci eu am plecat la 24 de ani și am stat 36 de ani acolo. Bun. Am lucrat, nu știu, vreo 10 ani. Suntem într-o emisiune care generează insomnii și
și redefiniri de concepte și în special de frumusețe. Mi-aduc aminte din nou de ediția aia de vitamina C, spuneam, cred că e a doua, în care vorbeam despre detoxifiere. Acolo știu că am găsit un articol pe site-ul celor de la Harvard Health, este denumit Toxic Beauty, frumusețea toxică. Și am rămas efectiv șocat atunci, pentru că ei spuneau de niște cercetări care, culmea, nu sunt din 2026 acum sau din 2024, cred că era atunci când făceam emisiunea, ci de undeva de prin anii 90, când nu era atât de multă chimie în bucătărie, cum zice, în bucate și în produse, și studiaseră partea asta de îngrijire corporală, de cosmetică, să zic așa, feminină, în cazul femeilor, adică cele folosite de femei, că din păcate acolo e boostată tare domeniul, comerțul. Și, de exemplu, spuneau că pe vopselurile de păr pe care le folosesc femeile, deja tu ai, reacția ta este edificatoare. Pe vopselurile respective spuneau că conțin undeva la vreo aproximativ 800 de ingrediente. Și mă gândeam că că în mod normal ești obligat să scrii toate ingredientele pe etichetă. Dacă le trece pe toate, păi asta înseamnă că tu ai ajuns în parcare și eticheta încă e la casa de marcat, știi? 800 de ingrediente. Îmi dau seama ce pui acolo pe păr și ce absorbe organismul. Asta vreau să te întreb. Să ajungem în zona etichetei. Tu mi-ai spus niște cuvinte aici chimice, care pentru mine sunt teste de dicție. Și totdeauna aveam dilema asta, și în special la parfumuri. Aveam niște parfumuri care îmi plăceau mie masculine, de leșinau domnișoarele când intrau în contact cu ele, și când citeam pe etichetă, sincer, dacă scria cu litere chirilice, dacă era cu litere ebraice sau chineze sau orice ar fi, sau era mandarină, pentru mine era exact acel lucru, că nu înțelegeam absolut nimic din tot ceea ce scrie acolo. Pentru că cred că este o etichetă pentru chimist, nu este o etichetă pentru client, pentru cumpărător. Etichetă pentru chimist, da. Cum ar trebui să arate o etichetă citibilă, înțelegibilă, care să fie ușor de înțeles pentru cel care cumpără? Da, este o întrebare foarte bună, și anume, există ein Muss. Ceva obligatoriu. O declarație obligatorie. Pe orice etichetă este o declarație obligatorie, și anume este cea în litere latine. Se numește ingredients. Asta este... În denumiri latine. Da. Și aici citești aqua, glicerin, glicerul, stearat, citrat, stearil alcool. Și asta mi-a plăcut foarte mult, cum ai zis, este declarația chimistului. Asta este declarația pe care chimistul o înțelege. Ca să răspund la întrebarea ta, în mod normal, și prin respect față de client, ar trebui, lângă declarația asta obligatorie, să fie o declarație în limba țării în care tu cumperi produsul acela. Astfel încât omul de rând cu calificare 0 să poată să citească ce este înăuntru. Deci eu am rămas așa uluit. Deci îți dai seama, pe lângă faptul că sunt niște termeni super specifici chimiei, pe care, acum serios, câți dintre noi ne pricepem la termeni din chimie, îi mai e și în latină. Adică noi, specialiști în latină, este excelent, eticheta vorbește pe limba noastră, ei. Și știi de ce cumva pe mine mă revoltă lucrul ăsta? Nu doar că nu înțelegi nimic dintr-un produs care te impactează direct, ca și sănătate. Deci nu doar că nu înțelegi chestia asta, cât noi pe partea de Horeca suntem, deci nu căsăpiți, este o presiune pe noi
de către tot felul de organe de reglementare să declare. Deci dacă ai vedea cum arată un meniu în restaurant, eu l-am făcut, de exemplu, pentru restaurantul nostru, trebuie foarte mare creativitate să poți să faci totul și să arate și frumos. Adică trebuie să pui toate ingredientele, evident în limba română. L-am făcut și în engleză, mă rog, pentru cei care nu sunt vorbitori de limba română. Ingredientele, nu doar că ești obligat să le pui toate, ești obligat să le pui în ordinea cantității în care se găsesc în produs. Wow, adică primul este cel, dar să știi că multă lume nu știe. O să iei etichetă și o să vezi primul cuvânt scrie zahăr. Wow. Deci îți dai seama, ce spune tu, substanța, masa aia în care se pun este zahărul și după aceea. În fine, deci nu doar că pui ingredientele, le pui în ordinea lor cantitativă. Ce este peste 20 de grame, spui exact câte grame sunt în porția respectivă. Deci aici vorbim despre mâncare. Vorbim despre mâncare. Wow. De parcă tu, în momentul în care ajungi la restaurant, te uiți pe etichetă și zici, gata, Natasha, scrie un pic după dictare, că facem acasă rețeta. Este insane așa. Deci după aceea trebuie să ai, evident, gramajul produsului, după aceea ai calculele nutriționale, pentru că cine vine în restaurant, evident că este specialist nutriționist. Știe exact acolo ce scrie. E un fel de altă chimie pentru omul din restaurant. Și se uită acolo și vede 1100 de kilocalorii. Stai un pic că nu-i prea bine, că eu trebuie să fac un 2000 pe zi, nu știu ce. Și asta este exact, mă rog, este una dintre marile dispute acum la nivel nutrițional pe partea de kilocalorii. Pentru că noi stăm și numărăm ca pe abac o kilocalorie cu încă o calorie egal love sau nu. Știi? Și avem niște reguli năucitoare, dacă vrei, pe care am fost în Italia, am fost în Franța, am fost în Marea Britanie. Nu ai reglementările astea în halul ăsta. Bine, aici excelăm, suntem farmacie pură, în restaurant, dar culmea că uite că în farmacie, mă rog, în partea asta vezi de produse de îngrijire corporală și nu numai. E așa o frangleză la care stai și te uiți ca și mânța în calendar, ca să zic pe aia românească. Da, deci aici nu scrie, concentrațiile nu sunt obligatorii. Mă mir că la mâncare sunt obligatorii și mai ales la restaurant. Știu că și la produsele, la suplimentele alimentare, culmea, deși la suplimentele alimentare este o reglementare acolo de numă. Acolo, într-adevăr, dacă folosești un extract, scrie că e 20 la 1, 50 la 1, etc. Știi? Da. Dar vezi un extract 20 la 1 pentru cineva care citește o etichetă, ce înseamnă? Adică 20 la 1 comparativ cu ce? Înseamnă mult, înseamnă puțin? Și ce e la 1. Da. De multe ori mă întreb și eu asta. Câteodată iau telefonul în mână și sun la firmă. Vezi în etichetele, într-adevăr, cele de pe zona anglofilă, să zic așa, spune că este atât la sută din porția zilnică. Adică 20 la 1 la un extract din 100% sau nu știu, din cât este posibil să fie un maxim de extracte. Nu-ți dai seama ce înseamnă 20 la 1, nu e pus în context. Deci, în mod normal, 20 la 1 înseamnă că iei 20 de părți de substanța în care faci extractul și o parte de substanță activă. De exemplu, iei o parte de flori de galbenele și 20 de părți de ulei de măsline și le pui împreună și faci un extract. Asta ar însemna 20 la 1. Vezi? Și așa te poți gândi că, uite, scrie acolo extract 50 la 1. Zic, stai că ăsta e 50 la 1, e mult mai puternic. Nu, ăla e mai diluat. Asta zic, știi, pentru că ai o informație de un anumit fel. Ea nu este pusă în context. Mai ești la raft, de exemplu, tu îți dai seama, știi, noi bărbații suntem proverbiari la cumpărături, că nu prea avem răbdare. Știi, tu ca femeie stai, iei ceva, ai vrea să-l cumperi, te-a pus să citești eticheta și e soțul sau iubitul care te trage și zice, hai, dragă, iar citim pe acolo toate cele. Și după aia te miri că ajungi și primești un diagnostic. Da. Cum ar trebui să arate o etichetă? După părerea mea, o etichetă ar trebui să aibă un scris destul de mare, astfel încât să-l poți citi, să nu-ți trebuiască o lupă, să-l poți citi cu ochelarii și să o ai în limba ta maternă, în limba în care cumperi tu asta. Și, de exemplu, aici, omul normal înțelege ce înseamnă, de exemplu, apă de trandafiri. Cred că da. Da.
Eu cred că, sau miere de albine. Aia e clar. Sau ceară de albine, astea sunt clare. De uite, o apă de trandafir, nu știu dacă știe oricine ce înseamnă apă de trandafir, apă florală. Apă de trandafir, apă florală, apă de levănțică, apă de hamamelis, apă de santal, astea sunt toate hidrolate. Ce înseamnă asta pe român? Deci un hidrolat este o apă, practic este o apă îmbunătățită cu principiile active a plantei de la care vine. De exemplu, apa de trandafir rezultă când tu faci o destilație a uleiului de trandafir. Asta se petrece într-un cazan imens care este plin cu petale de trandafir și de jos, din partea de jos a cazanului, urcă aburul. Ia substanțele active și volatile din petale de trandafir și în partea de sus a cazanului se condensează. Este același principiu cu făcutul de țuică, da. Grosomodo, da. Cazanele sunt făcute diferite, dar da, este tot o destilare și este tot o condensare și prin această condensare substanța volatilă se plutește și apa florală se lasă la fund. Și apa florală este apa de trandafir, apa de levănțică și așa mai departe. Și doar apa florală, să o ai în cremă în loc de apă de la robinet, are efect benefic asupra pielii. O să-mi aduc aminte ascultătorilor noștri că ne pot trimite întrebările lor, curiozitățile lor în domeniul ăsta pe WhatsApp-ul Radio Brașov 0770878878. O să intrăm și în câteva întrebări care mi-au venit mie. Continuăm cu eticheta, era să zic, nu știu, cu frangleza de produs. Cu eticheta știi ce optimală, da. Nu vreau să intru foarte mult peste tine pentru că tu ai atât de multe informații, știi? Dar când îmi spuneai de etichetă, mi-aduc aminte de ce erau atât de... Nu înțelegeam de ce era atât de celebru, nu știu, uite, Andrei Șaguna, că există traducere ale Bibliei și lucruri de genul ăsta, știi? Pentru că înainte slujbele erau în latină. Și preotul ținea slujba în latină, vulgul stătea în biserică și dădea din cap și cam atât, că nu înțelegea nimic. Și asta era tot. Își făcea preotul cruce, își făceau și ei cruce și asta era tot. Și ei au făcut traducerea asta din latină în română și din momentul ăla a început să înțeleagă toată lumea despre ce este vorba. Asta este paralela cu eticheta noastră de produs, care este în limba latină. Da. Și limba latină nu înțelege oricine. Și de aceea e bine să fie asta scrisă și în limba română. Ca omul să priceapă. Pentru că atunci el știe că dacă ia un ulei de nucă, un ulei de mac, un ulei de sâmbur de himbean, hai că am mâncat astăzi. Zmeură? Zmeură, așa. Da. Ulei din sâmbur de zmeură. Un extract de propolis, ulei de portocală, ulei de geranium, ulei de ilang. Ăsta omul îl înțelege. Și poate să-și dea și seama când vede ceva de genul glicerină sau hydrogenated etwas. Hydrogenated, deci e clar că nu este natural. Uite, să știi că gestul tău este edificator. Îmi pare enorm de rău că cei de pe radio nu-l văd. Știi? Corina, acum să fac traducerea pentru cei care ne ascultă. Care nu văd, da. Corina a luat o lupă și citea eticheta. Dumnezeu, mi-ai dat o idee bună, să-mi iau și o lupă de acum cu mine la cumpărături. Da. Să ajungi, te sperii, ajungi în supermarket sau de unde ți iei lucrurile și stai, mi-am uitat lupa acasă. Poate că o să râs de informația asta. În Germania este o lupă montată pe cărucior. Ok. Pe cărucior, ca să poți să-ți aduci produsul și să vezi ce scrie scrisul mic acolo. Da, să știi că asta cu caracterul, cu fontul minim, este un mare off, pentru că evident că producătorul vrea să facă o etichetă, de fapt importatorul, știi, va face o etichetă cât mai mică pe care o lipește deasupra ca să coste cât mai puțin tel, că nu vii cu un ditamai. Și până la urmă, eu în loc de lupă făceam cu telefonul, știi, făceam poză sau mergi cu zoom cu camera și citeai, dar arată
Ca în filmele de groază, vezi cu telefonul acolo, cum tot stă lumea la raft. Da, de multe ori nu se înțelege absolut deloc. Ca să răspund așa, adică în concluzie, cum ar trebui să arate o etichetă, ar trebui să aibă pe lângă declarația aceasta obligatorie și o declarație pentru client. Ca clientul să înțeleagă ce e acolo și să poată hotărî dacă el vrea chimicalele care sunt înăuntru în produsul respectiv sau nu le vrea. Și cred că trebuie urmărită, nu-mi dau seama cum, realizarea unei forme cât mai oneste. Știi, cum ai dat tu exemplu cu uleiul de avocado la început, pe mine m-a pus pe mari gânduri. Pentru că de ajuns, scrii ulei de avocado și tu ești hippie, ei, mi-am luat un produs cu ulei de avocado. Bio. Intrăm aici un pic și în zona de bio, cât de bio sunt lucrurile bio sau... Putem intra în zona de bio și mai ales când vorbim despre zona de bio, aș vrea să mă întorc la exemplul acesta și să spun că bio este întotdeauna bun, dar nu este cel mai bun lucru, nu este cel mai important lucru. Primul și cel mai important lucru e să știi că produsul tău e natural. Că dacă vezi aici acest ulei de avocado care arată practic ca un ulei transparent de floarea soarelui și este bio, nu ai încredere că bio e bun pentru tine, pentru că este... Tu ai făcut din nou comparația de la începutul emisiunii și pentru cei care n-au prins-o cu cele două uleiuri, care sunt uleiuri bio de avocado, unul care este verde închis spre negru și opac și ăsta este cel mai bun de bea, adică nu de bea, presat și după aceea lăsat să stea, și celălalt care este trecut prin faze de rafinare și arată foarte procesat. Că arată ca un oțet de pe masă de cantină. Exact. Deci bio este bun dacă bio are la bază natura. Deci dacă produsul natural, ca și ăsta aici, deci un ulei de avocado este verde și este și bio, atunci bio este fantastic. Dar dacă uleiul de avocado este rafinat și este bio, este aproape, nu este chiar așa de rău ca un ulei mineral, ca și parafinum lichidum, dar este foarte, foarte departe de a avea o calitate bună și benefică pentru pielea omului. Aș mai intra un pic în zona asta de... Eu m-am obișnuit să spun uleiuri volatile, acum sunt denumite uleiuri esențiale. Sunt tot felul de voci, am observat în ultima vreme, care au început să devină foarte sonore, cum că e o excrocherie, că uleiurile volatile sunt de fapt doar o afacere de marketing, că sunt marketate, dacă vrei, cu efecte terapeutice diverse, de una, de alta, nu știu ce, și ele de fapt nu sunt așa, sunt doar miros foarte bine și în rest nu au efecte terapeutice și sunt doar niște, nu excrocherii, dar niște lucruri forțate ale MLM-urilor din spatele lor. Cum e? Deci uleiurile eterice sunt foarte bune pentru sănătatea omului și fac într-adevăr aromaterapia. Doar la uleiuri eterice, ca și client, nu ai foarte multe posibilități de a le verifica calitatea. Și acolo trebuie să ai multă încredere în cel care ți-o vinde. Bine, asta este clar, iată, te-am întrerupt, ca în fiecare domeniu ai partea de plastic și partea autentică. Partea care e doar comercială și vrea să-ți vândă ceva cu orice preț, nu contează calitatea, și partea care este atentă, care este autentică, să spun așa, și lucru făcut cu atenție și cu conștiința că va fi folosit de o ființă umană ulterior. Deci tu te referi doar la acea calitate? Da, la uleiurile care sunt adevărate. Adică nu la plasticuri. Da, deci uleiurile care sunt adevărate, ele au o valoare mare pentru om, pentru că ele acționează și pe corp, și pe psihic și pe minte.
cine nu crede, când are o stare proastă, de exemplu, să dea cu un ulei de lavandă sau dacă e foarte agitat, să ia un pic de ulei de lavandă să vadă ce efect are. Da, deci sau un ulei de grapefruit. Când te simți așa mai că n-ai chef sau înaintea unui examen, poți să te activezi un pic și să-ți împrospățezi memoria și starea cu un pic de ulei de menta. Grapefruit. Grapefruit, ok. Și menta, da, dar în cantități mici, pentru că menta este destul de puternică. Și pentru tine și pentru ceilalți. Da. Și dacă, de exemplu, uleiurile eterice balzamice, cum e santalul sau uleiul de cedru, și chiar combinat un pic cu... Lămățica este deosebită. Dar astea balzamice de cedru, de santal, ăsta te ajută să te împământești, să te liniștești, dacă ai cumva o zi foarte plină, dacă ai avut o zi foarte plină și acum ești acasă și vrei să te liniștești, așa, te ajută foarte mult. Lavanda este un ulei foarte interesant pentru că lavanda te ajută în ambele direcții. Dacă ești prea agitat, te liniștește. Dacă nu ai putere și chef, te ajută să intri în acțiune. Și lavanda mai face o treabă, te ajută să te oprești când e prea mult. Deci se merită încercat. Deci nu ne credeți, încercați. Corect, asta mi-a plăcut foarte mult. Mă bucur că, vezi, am și confirmarea, să zic așa, unui specialist în domeniul chimiei, totuși. Uite, iartă-mă, vrei să spui ceva? Da, că noi folosim aromaterapie în cremele noastre. Vreau să aduc aminte de o cremă pe care am făcut-o individualizat, deci eu lucrez și individualizat și pentru firme și pentru persoane fizice, care am făcut-o cu o plantă care se găsește în Corsica și care arată așa ca o umbrelă galbenă. De la noi se aseamănă un pic cu coada șoricelului. Coada șoricelului albă și alea este galbenă. Îți susține sistemul nervos. Și uleiul eteric și cu trandafir am lucrat și am lucrat și cu tămâie. Și asta a fost o cremă pe care eu, de exemplu, am folosit într-o perioadă foarte critică când m-am mutat din Germania în România. Deci în perioade în care ori ai o boală, ori ai hai să zicem divorț, moare cineva în familie, ai un proiect imens pe care nu știi cum să treci prin el, atunci am folosit. Aia a fost crema mea. Am folosit-o și am ales-o intuitiv. După ce trece vremea aia, cumva parcă o lași de la sine, nici nu-i da să-mi nimeni nu-ți spui, băi, a trecut divorțul, acum ești fericită, sau a trecut mutatul, acum poți să mergi la cinematograf. Nu, de la sine. Cred că spune de Helichrysum. Immortele, danke, immortele de Corsica. Immortele, da. Helichrysum. Deci ăsta este un miros foarte, foarte deosebit. Foarte deosebit. Este mai mult amar. Este foarte... Parcă stai cu nasul în pământ. Și puternic. Și e foarte puternică. Deci mirosul ăsta e foarte puternic. Dar după ce l-am luat și l-am armonizat cu trandafiri, cu tămâie, cu grapefruit, am fost foarte surprinsă că la foarte multă lume au plăcut. Știi de ce te întrebam? Pentru că spuneam de tiparele astea mentale pe care le avem și bineînțeles că le acționează atunci când alegem un produs. Marketingul se bazează pe asta, să ne genereze tipare mentale care să se activeze acolo la raft și să ne ducă către produsul lor. Putem da exemple, nu e cazul, poate facem o altă emisiune. Una dintre elementele tiparului ăsta este mirosul. Adică, ok, crema trebuie să stea așa ca, spuneam, mortarul pe perete, să nu cadă din asta, să nu curgă, dar un alt element este după ce le-ai desfăcut, bineînțeles că miroși. Și acolo este momentul de prag, dacă o iei sau nu. De asta merg și în zona uleiurilor volatile, eterice, pentru că bănuiesc că este una dintre soluții. Și poate intrăm un pic aici și în zona asta de cum sunt date mirosurile
creăm și a cosmeticelor în general în industria cosmetică și cum se reușește asta în partea asta naturală. Mă bucur foarte mult că ai atins această temă. Mă bucur chiar foarte, foarte mult și sunt aici câteva aspecte diferite. Unul, cum zici tu, deschizi crema, o miroși și zici wow, sau Asta este un aspect. Un alt aspect este, și asta observ foarte mult la prezentările pe care le fac eu, femeile zic, mirosul nu mă interesează. Sau îi dau o cremă, îi trimit o mostră și zic, da, cum v-a plăcut mirosul? Păi, crema intră bine în piele. Zic, da, mă bucură foarte mult, dar cum v-a plăcut mirosul? Păi, și mai spune altceva și întreba 3 ore, dar mirosul pe mine nu mă interesează. Mirosul nu are niciun efect. Pe mine mirosul nu mă interesează, pe mine mă interesează efectul cremei. Păi. Și atunci, de-aia mă bucur așa de mult că ai atins această temă, pentru că, într-adevăr, mirosul este foarte important, pentru că mirosul acționează asupra noastră din subconștient. Și dacă am luat o cremă pentru că cineva a lăudat-o foarte tare, ajungem acasă și o zi, 2, 3, o săptămână ne dăm seama că, sau subconștientul își dă seama că nu o vrea, atunci nu o să o folosim. Și atunci ai păcat de banii investiți și intervine un alt aspect. Eram la o prezentare și doamna de lângă mine șoșotea ceva cu colega ei. Zic, dar spuneți tare, vă rog, pentru că s-ar putea să ne intereseze pe toți. Eu spusesem în clipa aceea, dacă crema nu vă place la miros, nu o să o folosiți. Și ea a spus, dacă crema a fost scumpă, o voi folosi. Asta e un alt element din tiparul ăla de cumpărare. Da. Deci mi-a venit să plâng, deci la interior mi-a venit să plâng, pentru că trebuie să-ți dai seama ce înseamnă aia pentru o femeie care zi de zi trece peste ceva din ființa ei, își ignoră sensibilitatea ei feminină, intuiția ei feminină, simțul ei pentru sănătate, pentru ceea ce ei îi prinde bine, și trece peste asta și o folosește pentru că a dat acei bani pe ea. Și atunci i-am zis, nu vă supărați. Odată v-ați păgubit pentru că ați dat banii pe ea, dar odată vă păgubiți pentru că folosiți ceva care corpului nu îi priește. Deci mă bucur foarte, foarte mult că ai atins acest aspect și acum vreau să mă întorc înapoi la acel aspect pozitiv de aromaterapie în care tu deschizi o cremă sau ca la noi aici iei o cremă, pui un pic pe dosul mâinii și o miroși. O inspiri. Deci știi cum, eu acum sunt așa, știi, ca și câinele în laț. Pentru că vine să miroși și eu, știi, dar mă ține microfonul aici în poziție. Ia-o pe aia. Așa, mersi. Aia s-ar putea să-ți placă. Așa, un pic pe dosul mâinii și o... Ziceai că se pot mânca? Se pot mânca, dar nu acum. Deci în momentul în care o cremă îți place mirosul ei, ea vorbește cu tine. Deci cremele astea nu sunt creme, astea sunt entități. Sunt entități. Și dacă ea îți zice da, ca și un animal te alege, vine la tine, se pune pe lângă tine. Păi așa. Ca și atunci când te întâlnești cu ființa iubită, nu prima oară. Exact. Nu ai nicio descriere, nu știu, e direct o recunoaștere și o acceptare, o primire în ființa ta. Zici, click, gata, exact, ea e. O inspirație. Dacă această inspirație îți spune da, atunci crema e bună pentru tine. Și asta este un paradoxum, pentru că oamenii au fost învățați să creadă că mirosul nu are niciun efect, dar nu e așa. Mirosul este foarte important, pentru că mirosul acționează, deci cremele astea nu acționează doar pe corp, ci mai mult chiar poate pe psihic, pe
Păi, oricum le spune uleiuri eterice. Etericul ăla vine de la eteric. Adică Exact. o acțiune, sau mă rog, un set de acțiuni o au și asupra structurilor eterice ale ființei umane, pentru că și ele sunt eterice. Exact. Și când mă refer la miros, nu mă refer doar la partea de ulei eteric, ci la toate componentele din o cremă, de exemplu, o apă de trandafir, o apă de santal, o apă de levănțică, îmi faci o cremă fără să-i pui un miros în ea. Ea deja miroase. Pentru că ea miroase de la apele florale, de la uleiurile, deci un ulei de argan valabil, natural, pute de numă. Cum i-am zis, imortele. Păi, tea tree sunt niște nelke, Acum cuișoare. mă faci să-mi destrelenesc germana. Cuișoarele. Deci ăstea miros înainte și toate fac aromaterapie, nu numai uleiurile eterice. Uite, vreau să te întreb și pe partea cealaltă, adică la produsele chimice, parfumul ăla, cât de benefic e și cât de puțin benefic e? Da. Adică cât de puțin benefic este efectul ăsta asupra trupului? Sunt periculoase? Părerea mea personală, da, eu nu le-aș folosi. Deci, ele sunt periculoase pentru că adică nu sunt periculoase că nu te omoară. Nu te omoară nici azi, nici mâine, nici poimâine, da. Adică nu e ca la o travă, doză unică și gata, ai dat pe spate. Exact. Acolo ar interveni de la DSV, DSP, ANPC, toată lumea. Da, nu este chiar așa de grav. Dar sunt substanțe chimice care sunt izolate în scopuri de a avea un miros sau de a potența un miros. Și astea le inspiri, le introduci în corpul tău și gândește-te că între nas și creier este o distanță de 10 cm. Deci ele imediat fac o anumită acțiune. Și ele sunt foarte mult folosite și pentru manipulare, de exemplu. Deci sunt aspecte care, după ce tu le miroși, se întâmplă cu corpul tău, cu mintea ta și tu nu le știi, uneori nu le recunoști. Asta cu manipularea, deja mi-ai deschis o emisiune întreagă acum, dar nu o să intru foarte tare pentru că timpul ăsta ne ultra obligă și presează. Mai e o întrebare așa, despre... Nu, hai că asta o las un pic mai încolo. Așa, de faptul că există, de exemplu, tot felul de aplicații, știi, o aplicație pe telefon, ai luat produsul, ai scanat codul de bare și aplicația îți spune cam cât la sută este sănătos, etc. Și era o întrebare ceva de genul că dacă ai 90% ingrediente naturale și 10% o travă, așa scrie în mesaj, aplicația face media și iese un scor mare, dar totuși 10% o travă în timp are consecințe. Da, mulțumim pentru întrebarea asta. Este o întrebare foarte, foarte bună. Cum am zis chiar la începutul emisiunii, multe confundă o substanță naturală cu o substanță vegetală. Ce termen se folosește aici în întrebarea asta? Mai spune-mi odată. De ingrediente naturale. Ingrediente naturale. Deci omul, clientul, cel care întreabă Apple, el crede când citește cuvântul natural că este vorba de ceva natural. Că vine din natură. Ca așa și se roșia gândește. de la bunica. Da? Pe când aceste evaluări, acolo este confuzia foarte mare, cum am arătat la începutul emisiunii, că se confundă ce este natural cu ce este vegetal. Și vegetal nu este natural întotdeauna. Am arătat scoalanul, am arătat glicerina, am arătat cum am ajuns, de exemplu, exemplul acela care l-am dat noi a fost cum ajungi de la zacuscă la o substanță care este o picură
pură, albă, transparentă ca și apa. Deci câtă tehnologie îi acolo și ei tot o consideră a fi naturală. Deci dacă ai un app și app-ul zice că ai 95% substanțe naturale, s-ar putea ca adevărul să fie 95% substanțe vegetale și poate 45% substanțe naturale. Și într-adevăr că alea 10%, câteodată și 4% și 1% din chimicalele respective nu sunt bune pentru corp și ele se cumulează. Dar dacă te gândești că sunt 10%, 20% sau 50%. Dar, Corina, uite, profit că ești acum în studio, ating tot felul de subiecte de-astea care ne apasă cumva pe majoritatea dintre noi și ar merita dezvoltate într-o emisiune. Mi-o pun acolo pinpoint în conștiință. De exemplu, disruptorii endocrini pe care îi ai în tot, adică sunt, uite, hai să le explicăm oamenilor, ce sunt disruptorii endocrini? Știi, acele substanțe care au efecte endocrine, adică de comandă asupra sistemului endocrin, sunt substanțe de fapt chimice, dar care sunt din afara trupului, nu țin de substanțele endocrine din trup produse, de hormoni. Da, substanțe care sunt introduse din afara trupului, de exemplu, prin creme, pe care tu, ca și om de rând, nici nu știi că îs acolo, pentru că dacă ai ști, nu le alege. Și ei îți disturbă funcționarea fiziologică a sistemului tău hormonal. Deci, adică îi dau tot felul de comenzi de astea care, pentru că asta fac hormonii. Este calea de dat comenzi trupului pe cale chimică. Pe cale chimică și exact asta fac și substanțele chimice volatile despre care am vorbit mai înainte. Dacă ele sunt de proveniență naturală. Dacă sunt de proveniență chimică sau semi-chimică. Ok, celelalte. Da. Cele de alea vorbeam, exact. De aceea, recomandarea mea este când citești ingredientele unei creme și deci vreau prin informația asta să sensibilizez auditoriul pentru o diferență care este destul de mică, dar nu imposibil de a o dobândi. Deci o substanță chimică, deci când ai dubii și vrei să știi ce este în crema ta, iei ingredientele și citești. Și dacă sună ceva ca și Rosa Damascena Flower Water. E clar. Sau Prunus Avinus Sheet Oil. Sau Rubus Ideus Sheet Oil. Sau Rosa Damascena Flower Extract. Sau Cera Flava. Deci ăstea sunt. Sau Citrus Aurantum Dulcis Peel Oil. Ăstea toate sunt denumiri de plante. În comparație cu asta, pentru cei care ne ascultă, la produsul natural, la cititire de pe etichetă, la produsul celălalt ai luat lupa și acum ne citești. Exact. Te uiți de sus în jos și vezi glicerina, ok, asta e altă temă, glicerina, fenoxietanol, copolimer, nici nu știu dacă să salivez sau să fug. Polisorbat, potasium, sodium benzoat. Deci, încă o dată, diferența între Rosa Damascena Flower Water. Sau, adică apă florală de Rosa Damascena, cred că e, de exact. Damasc. Deci, asta este ceva care sună a o plantă sau Citrus Aurantum Dulcis Peel Oil. Adică ulei de portocală. Portocală natural din coajă. Exact. Sau Humulus lupus extract, sau Rosmarinus officinalis leaf extract, sau Olea europea fruit extract. Dar cum este cu, de exemplu, cu fenoxietanol? Astea sunt câteva... Îmi vine să mă duc la școală din nou.
câteva substanțe, deci câteva care pot să, orice începe cu poli, e ceva, poli ceva, polisorbat, polibenzoat, poli nu știu ce, e ceva chimic. Tot ce începe cu hydrogenated e un proces chimic de hidrogenare, de transformare chimică. Glicerina, scoalanul, cum am arătat mai înainte. Deci un pic, dacă te uiți așa, carbomerul, deci ăsta cred că sunt, numai să notezi carbomerul, fenoxietanolul, potasium sorbat, sodium benzoat, glicerina și să le compare atunci cu roza damascena flower water. Roza damascena flower water. Este o diferență. Numai diferența asta, dacă o faci, imediat îți dai seama. Și aici mai trebuie să spunem ceva despre care nu am vorbit absolut deloc până acum, că ingredientul care e pe primul loc este, ca și la restaurant, cantitatea cea mai mare. Deci, dacă ai o sumedenie de chimicale în primele 4, 5, 6 locuri și încep florile cu roza damascena și cu pelargonium graveolens la sfârșit, atunci poți să-ți dai seama că ele sunt într-o concentrație foarte, foarte mică. Asta știi cum e? Cum am fost eu într-un cash and carry în zona de bio, mi-era poftă de niște biscuiți. La biscuiți sunt cam sceptic pentru că implică niște procesări. Și mă duc și văd biscuiți cu miere, scris mare, știi, pe ambalaj, biscuiți cu miere. Ei, zic, am găsit biscuiți cu miere, nu vine să cred, dacă sunt cu miere, ăștia. Și iau și citesc eticheta. Mierea era ultima, deci era zahăr sus și mierea era ultima. Nu poți să zici că că sunt biscuiți care sunt fără miere. Scrie biscuiți cu miere, este miere acolo, doar că e ultima, e cea mai mică, pui 2 molecule de miere și poți să zici că nu e miere? Da, asta am făcut și eu. Am cumpărat biscuiți cu flori, cu petale de trandafir. Am fost foarte încântată. Am ieșit afară, am pus ochelarii pe nas și am văzut că erau cu 1% petale de trandafir. Deci aproape că nu li se simțea gustul. Da, dar vezi că literar este corect. Sunt biscuiți cu petale de trandafir. Literar este doar corect. că au prea puțin de a face petalele cu biscuitele. Exact. Asta e partea a doua. Deci vreau să, aici în concluzie, raportat la cantitățile în care apar ingredientele și declarația de ingrediente. Deci dacă iei un produs în mână și el are pe primul loc aqua, că de obicei este, acum noi vorbim în general aici de emulsii. În balzame nu-i aqua pe primul loc, îs uleiurile pe primul loc, dar aici noi vorbim de emulsii. După aqua, dacă apare glicerina sau dacă apare ceva hydrogenated vegetable și așa mai departe, sau apare scoalanul, sau ceva dubios pe primele 4-5 locuri, asta este un semn sigur, deși plantele apar mai jos, este un semn sigur că crema aceea este mai mult sau mai puțin nu benefică pentru piele. E majoritar chimică, din ingrediente chimice și poate conține și urme de... Absolut. Mă rog, adică celelalte sunt în cantități foarte mici. Absolut. Dar în cremele acestea, în care primele 5-6 ingredientele fac acea bază de cremă de care am vorbit chiar la începutul emisiunii, în care se introduce substanța activă sau substanțele active, acea bază împiedică penetrarea pielii ca substanța ta activă, acele plante sau așa, să intre înăuntru în piele. Asta înseamnă, în primul rând, că baza aia nu-i benefică pentru piele, dar în al doilea rând, ca să aibă totuși un anumit efect, se folosesc niște substanțe transportoare care se găsesc aici cu denumirea de PEG, P mare, E mare, G mare. Și ele transportă substanța activă din această masă, care practic nu ar intra în piele, în piele. După ce acești PEG, substanțele astea PEG, au intrat în piele și au adus substanța activă unde
sub piele, ele sunt foarte se transformă în radicali liberi, pentru că PEG-urile sunt au o structură triunghiulară instabilă și se transformă în radicali liberi, ceea ce este ultimul lucru de care avem noi nevoie în corpul nostru. Dimpotrivă, ceea ce vrem noi îi să ne detoxifiem și să îndepărtăm acești radicali liberi din corpul nostru. Ei sunt foarte agresivi. Stăpâne, că în mod normal iei o cremă pentru întinerire și îți generează o grămadă de radicali liberi care prin procese oxidative îți produc procese de îmbătrânire. Exact. De aceea te duci la cosmeticiană, te face frumos pentru o zi, două, dar tu la final ai mai multe molecule și elemente de îmbătrânire în corpul tău decât de la început ai folosi o cosmetică naturală care te face acum frumos, dar și mai încolo frumos și nu te umple cu tot felul de substanțe nocive. Uite, vezi, asta îmi dau seama, iarăși, de un ultra beneficiu al produselor naturale de orice fel ar fi ele, că e vorba de hrană, că e vorba de cosmetică, că e vorba de absolut orice. Faptul că ele nu te bagă într-un lanț de dependență. Ele își fac treaba și cu asta basta. Nu îți generează iarăși nevoia de a știi, lucram într-o firmă și făcusem cu o agenție din București o reclamă care spunea: iei o pilulă ca să-ți faci bine ficatul, poftim. După care e altă pilulă ca să îndepărtezi efectele pilulei anterioare adverse. După care e o altă pilulă ca să îndepărtezi efectele pilulei astea și tot așa. Și intri într-un cerc, într-un lanț vicios. Asta nu face parte naturală. Exact. Asta nu se întâmplă folosind aceste produse, dar acum mi-aduc aminte de o remarcă a mamei mele, Dumnezeu să o hodinească, că a murit acum 6 ani. Eram la o prezentare în Cluj de produse cosmetice, un fel de inaugurare, și mama zicea: cosmeticile astea sunt foarte, foarte bune, au doar un singur dezavantaj, ce că fac dependentă. Deci e același cuvânt folosit într-un alt sens. Acum suntem în zona de emisiune radio, imediat se transformă și în podcast în vreo 2 zile maxim. Pe canalul de YouTube aveți nu chiar toate edițiile de până acum de Vitamina C, lipsesc vreo 10, vor veni și ele între timp, dar aveți acolo o grămadă. Sunt emisiunile de până acum, o parte din ele, episoade speciale pentru membri, în care am discutat inclusiv consumul de cafea, că m-am adus eu aminte, o grămadă de. Vorbim despre cosmeticele naturale. Corina Oldenburg este alături de mine, specialist de calibru, aș spune, în domeniu, cu doctorat în chimie, și eu îți mulțumesc, să știi, pentru că totuși ai venit din Cluj special pentru toți cei care ne urmăresc aici. Și mie încă îmi face și că mâna aceea să-mi vine să pun mâna așa să nu-l văd. Bun, trecem repede repejor la o altă întrebare legată de un subiect enorm de sensibil și atât de bătut toba pe el, SPF-urile, adică SPF, Solar Protection Factor, adică produsele cu protecție solară. Întrebarea e de genul: SPF-ul este targetat pe femei, adică marketingul bate tare toba spre femei, folosiți substanțele de protecție solară. Zice, dacă e așa de gravă situația, de ce nu pățesc nimic bărbații? Pentru că ei în general nu folosesc. Adică de ce doar femeilor voi neapărat puneți mâna, dați-vă și toate cele, iar noi bărbații, bine, și noi suntem sfătuiți, doar că noi nu băgăm atât de tare în seamă subiectul ăsta. Eu în viața mea n-am folosit cremă sau ceva de protecție solară, cred că se și vede că tocmai am venit de prin zonă. Să fiu sinceră, nici eu. Bun. Și care e părerea ta despre partea asta, despre SPF-uri? Despre protecția solară, ca să ne înțeleagă lumea. Da, protecția solară. Hai să începem cu partea tehnică. Deci protecția solară se poate face cu pigmenți fizici sau cu uleiuri vegetale. Pigmenții fizici închide complet pielea față de sursa soarelui, uleiurile nu. Uleiul o lasă deschisă, dar și nu protejează, nu respinge soarele
așa de puternic ca și cremele solare cu SPF-ul 50-30. Cu factor de protecție. Cu factor așa de mare. Părerea mea este că omul are nevoie de soare, are nevoie de energia lui, are nevoie de informația lui și chiar se apreciază ca benefic în orele de apus și de răsărit de soare să te uiți în soarele unde poți să te uiți la el pentru informația soarelui pe care o primești. Părerea mea absolut personală este că este mult prea... Deci, cum să spun? Eu acum m-am întors în România și încerc să promovez produsele astea. Și am intrat într-o farmacie și am zis, uitați, aici avem niște produse așa și așa. Și doamna farmacistă mi-a spus că ea nici într-un caz nu va folosi un produs de genul acesta, că ea folosește doar SPF 30 sau 40 sau 50. Și am zis, ok, deci ea, toată ziua în farmacie, unde este întuneric, vreau să spun, nu bate soarele, folosește, nu am zis nimica, dar părerea mea personală este că este inutil. Deci, sigur că sunt niște, chiar acum sunt în legătură cu cineva care într-adevăr are o sensibilitate solară foarte mare, cu care suntem în legătură și încercăm să să găsiți o soluție naturală pentru ea. Exact, să găsim o soluție naturală pentru ea, dar părerea mea personală este că 80% din cazuri sunt exagerate. Da, adică ceea ce ai spus tu este un caz aparte, un om care are o problemă reală. O problemă reală, da. De aceea, mi se pare întrebarea asta foarte interesantă și foarte bună, pentru că bărbații nu folosesc așa de mult și nu au problema respectivă. Bine, noi avem pielea mai groasă. Da, uite, cu soția mea, Ștefania, nici ea nu folosește lucruri de protecție solară, deși îți spun sincer că stăm exact ca și reptilele la soare. Până concediu stăm întâi la soare cât apucă de mult și, mă rog, cel puțin de 10 ani petrecuți împreună, 10 ani știu clar că a stat amândoi, n-avem probleme. Noi ne-am găsit o protecție solară foarte interesantă. Se numește, este o umbrelă de pescuit care are cu factor de ăsta de UV, nu trece nici ploaia, nu trec nici ultravioletele prin ea și dacă ne gândim, știi bine, o am în mașină în portbagaj, mergem la plajă dimineața și dacă vrem cumva să rămânem mai mult, fie mă duc eu umbrela, o deschid între 12 și 3, cam așa. Exact. Fie plecăm până în 12, plecăm de pe plajă, mergem, după aceea stăm puțin, mâncăm și revenim după ora 3. Dar nu folosim lucruri de genul. Exact, așa fac și eu, între 12 și 2, 100% nu, dar eventual între 11 și 3. Dar între 12 și 2 sigur nu. Și în rest, dacă suntem afară, atunci îmbrăcați ca lumea, cu pălărie, umbrelă, mânecă lungă. Am înțeles. Deci ești un non-believer în domeniul de SPF, de protecție solară. N-am aplicat niciodată pe pielea mea așa ceva. Să știi că nici eu. Și iată-ne încă, eu 50 plus. Bun. Un alt element... Da. Ce mi-am adus aminte acum și ce vreau să mai spun, că la o cremă cu... deci, din punct de vedere galenic, cremele cu factor cu SPF 30 sau 50, deci toate cremele cu factor de protecție, hai să nu zic toate cremele, multe creme sunt emulsii apă în ulei. Deci noi aici vorbim de emulsii ulei în apă. OV. Celelalte îs VO. Deci e o altă emulsie, o altă formă galenică. Acolo este necesar un alt emulgator și o altă constelație galenică ca să faci o cremă. Acolo se folosesc atâtea substanțe aditive, atâtea substanțe ajutătoare și doar emulgatorul,
Deci eu când am făcut creme de genul ăsta, nu din proprie inițiativă, eram angajată, noi o trebuit să cumpărăm substanțe chimice speciale de la o firmă care se ocupa doar de așa ceva, ca să curățăm aparatura cu care făceam asta în laborator și în producție. Deci sunt niște substanțe atât de nocive, atât de puternice, atât de belastend für die Umwelt, care atât de îngreunante pentru mediul înconjurător. Da, deci nu sunt sustenabile deloc pentru... De poluante, de fapt. Poluante, sunt atât de poluante pentru mediul și sunt, nu sunt benefice nici pentru piele. Deci substanțele astea, emulgatorul, deci o substanță, o cremă cu SPF 30 sau 50, SPF 30 sau 50, da. Ele sunt niște formulări galenice foarte grele. Adică, cum am zis, și pentru piele și pentru mediul înconjurător. Uite, exact. Nu vreau să intru neapărat cu informația asta, dar o să o fac public. Acum ea vine din Ayurveda. Știi, Ayurveda este descrisă, este foarte plastic vorbind, adică nu auzim informația și leșinăm, pentru că nu este unul la unul. Este descrisă la nivelul pielii o anumită formă de digestie. Adică ce se petrece la nivelul pielii seamănă cu digestia, cu ce se petrece, dacă vrei, la nivelul stomacului, intestinul subțire și al colonului. Pentru că altfel, dacă e vorba doar de absorpție, e ca și cum ai pune, asta pun pe ea, crema, este absorbită, după care dacă apăs, trebuie să vină înapoi. Mă rog, bine, o să zici că sunt supape care nu te lasă să vină înapoi. Dar este o anumită formă de procesare care are loc. Absolut, absolut. Deci dacă ai face o baie într-o vană plină cu alcool și ți-ai proteja complet capul încât să inspiri aer absolut curat, tu te îmbeți. Deci alcoolul pentru ăla că absorbe, da. îl găsești în Dar asta nu este necesar o vană. Deci sunt, nu de mult, am auzit acum de un experiență cu o substanță radioactivă, o pus-o pe antebrațul stâng, peste 10 minute o luat sânge din antebrațul drept și o găsit acolo substanța radioactivă. Da, cred. Dar să spuneam, pentru că spuneai de tot felul de emulsii și toate cele care sunt mai greu de digerat, dacă vrei, așa, în ghilimele spus. Adică și nu cred că ne gândim vreodată, ok, pun lucrul ăsta pe piele, știi, paralela cu mâncatul. Că din spatele dinților încolo este întuneric, adică orice bagi nu contează că nu se vede, știi? Contează numai la papila acolo, să fie papila fericită și după aceea, după ce a trecut de papilă, Dumnezeu cu mila, că nu contează, e întuneric. Și așa e și la noi, știi? După piele, bine, nu e chiar întuneric, că mai trec cu ultravioletele, dar de genul am pus-o pe piele, trebuie să miroasă bine, dacă poate să miroasă 3 zile în continuu super tare de să ne invidieze toate fetele dintre prietenele noastre, cu atât mai bine, și în rest, de aici e puncte. Este fix treaba pielii, fix treaba organismului, ce fac cu ele. Ori nu e chiar așa. Nu e chiar așa. Și apropo, să miroase 2-3 zile, într-adevăr, deci un indiciu sigur a unei substanțe volatile, dacă miroase 2-3 zile, e că e sintetică. Exact, de asta și spuneam. Aș merge după aceea în următorul capitol, dacă vrei, al șablonului nostru consumerist, care este partea de conservant. Adică crema noastră o lăsăm desfăcută pe noptieră, în concediu de vară, poate să bată soarele pe ea trebuie să fie fresh, ca o domnișoară la prima întâlnire. Și peste o zi, și peste o lună, și peste 3 ani. Da. Deci în cosmetica, chiar și în cosmetica naturistă, se fac creme cu un termen de valabilitate și de 3 ani. Incredibil. Incredibil. Conservanții folosiți acolo, deci acum ne dăm seama de ce nu se folosesc
uleiurile de genul ăsta, deci uleiurile naturale presate la rece și netransformate nici chimic, nici termic, nici fizic, în niciun loc, în niciun fel, și se folosește substanțe transparente ca și apa, ca și scoalanul, pentru că astea sunt foarte, foarte stabile. Și nu se dai seama, în 3 ani crema aia ar trebui cândva să se râncezească, dar ea nu se râncezește, pentru că, uite-te, dacă se folosesc substanțe de genul acesta, n-are cum să se râncezească. Cum s-ar zice culmea, îmbătrânește utilizatorul, dar nu îmbătrânește produsul. Exact. E la fel de fresh. Exact. Deci... La mine, să știi că întotdeauna la produse, acum mă refer și la cele alimentare, unul dintre criteriile de citit eticheta este de evaluare, dacă vrea, al produsului, este exact conservarea. Cum este făcută conservarea produsului respectiv de ajunge din fundul Guatemalei, prin toate depozitele, plus transport pe apă, pe etc. și ajunge după 6 luni la mine în Galantar și îl mai țin și eu încă nu știu câți ani. Exact. Deci este practic o minune și numai prin acesta, numai gândindu-ne la acest aspect, trebuie să ne dăm seama că o cremă este plină de substanțe chimice sau semichimice, pentru că numai ele pot să țină 3 ani la aceeași calitate. Substanțele care se folosesc în ziua de astăzi, ca și la cosmetice naturiste, sunt destul de procesate și sunt destul de chimice și de semichimice. Prima și cea mai mare, deci un pionier din cosmetica naturistă din Germania este Dr. Hauschka. Ei au început să conserve cremele cu extracte alcoolice. După care au venit multe alte firme și au zis nu, noi nu conservăm cu alcool, ci noi conservăm cu. Sau nu conservăm deloc, exact. Nu conservăm deloc. Pentru că anumiți conservanți nu trebuia declarați sau îi găseai sub denumirea de parfum. Ok, în sensul că spuneau că nu conservăm deloc pentru că foloseau conservanți care nu trebuie să declarați. Exact. Atunci ziceau că nu, că uite, că nu-s pe etichetă. Exact. Și asta este o derutare a clientului maximă. Ok. În momentul în care tu iei un produs din ăla în mână și te uiți ce scrie în el, cu ce conservă ei, ceea ce găsești tu acolo e mult mai nociv decât alcoolul pe care îl folosește Dr. Hauschka. Noi suntem pe aceeași linie cu Dr. Hauschka și facem conservare de multe ori cu extracte alcoolice, pentru că alcoolul este o substanță naturală, se mănâncă, se bea și am în acești 22 de ani de când fac cosmetice naturiste, știu absolut exact cât alcool trebuie și cât nu. Și noi, prin faptul că folosim așa o concentrație mare de uleiuri, cantitatea de conservant este foarte mică. Și această cantitate de conservant, de extract, de șnaps, de țuică, aia dacă o raportezi la o doză pe care o folosești, este 0,00 ceva. Deci este absolut neglijabilă. Deci eu mai bine zic că folosim alcool și că alcool în constelația pe care noi o folosim este 0 nociv, deci este absolut benefic pentru piele, decât să iau calium sorbat, sodium benzoat și alte parabene și fenoxietanol și mult mai bine și mai benefic pentru piele este un conservant de genul ăsta care știi bine să îl dozezi. Corina, ajungem la penultimul aspect, că la ultimul este o întrebare standard pentru toată lumea, cei care urmăresc Vitamina C știu, suntem un pic în prelungiri. Aș spune ceva de genul, nu știu, de ce te mână pe tine în luptă, știi? Pentru că tu vii după un parcurs științific de
în altă clasă, de mare calibru, aș spune, după care ai intrat în partea asta de produse naturale. Asta nu înseamnă că mergi mai jos, adică ai continuat pe partea asta. De ce să te chinui, să faci extracte, să stai să aștepți după timpul de extragere, să faci macerate, să faci tot felul de lucruri de genul ăsta, când ai putea să apelezi la cunoștințele tale chimice și să o rezolvi așa, imediat din 2 epurbete s-a rezolvat situația. De ce atâta muncă? Pentru ce? Pentru piele. Pentru piele, pentru om, pentru sănătatea lui și pentru psihic, pentru Körper, Geist und Seele. Corp, suflet. minte și suflet. Pentru corp, minte și suflet. Și pentru că este cu totul altceva să dai omului ceva care trăiește și care este viu și să-i dai o chestie care este foarte simplă de făcut, foarte ieftină, care se poate vinde foarte scump și cu un profit foarte mare, dar e moartă. E absolut moartă și, adică așa mă exprim eu, așa zic eu. Pentru mine, glicerina sau scoalanul sunt substanțe moarte. Pentru că procesarea lor este așa de intensivă încât nu rămâne acolo niciun firicel de viață în ele. Făcând excepție de faptul că ele, ca și substanță pură, nu au beneficii pentru piele. Deci, asta este un aspect, pielea. Deci, omul, sănătatea lui, cruditatea lui. Cred că aș spune și pentru faptul că și asta o ador, să zic așa, în fiecare emisiune apare, știi? Faptul că nu-ți pierzi focusul. Adică, de ce fac lucrul ăsta? Aceasta este o cremă. Crema asta este făcută nu ca să o transmit la nepoții mei, la nepoții nepoților mei, uite, cremă de la străbunica, ci este făcută ca să ajungă pe o piele a unei ființe umane. Ăsta este focusul. Și să se bucure de ea. Și să-i prindă bine. Și un alt aspect este sustenabilitatea. Deci eu dacă fac un extract cu gălbenele și cu ulei de măsline, ce am acolo rezidu sunt florile, gălbenelele, care le-am scos afară din ulei. Dacă te gândești la substanțele astea chimice și semichimice, la tot procesul tehnologic care îi acolo, câte chimicale ai folosit numai ca să aducem aminte de exemplul nostru de la zacuscă la picătură transparentă de apă. Uh-huh. Ce proces intensiv este necesar acolo, deci sustenabilitatea nu o văd acolo absolut deloc. Deci astea două. Deci eu nu lucrez cu substanțe de genul acesta, dar dacă aș trebui să lucrez cu ele și ar trebui să le caut un mod de să le arunc, ce faci cu ele? Nu poți să le arunci. Trebuie să faci contract cu o firmă specializată care să le Deci este un gunoi scoată. special ăsta. Deci trebuie să suni, să te interesezi ce fac eu cu astea, unde le dau, cine poate să le distrugă. Da, într-un mod cât se poate de ecologic. Deci eu nu vreau să produc acest gunoi ecologic, de aceea nu le folosesc. Da, mă gândesc că, vezi, este rezidul ăsta care zici că rămâne în natură și trebuie distrus față de natură, dar mai este și rezidul ăsta care rămâne în propria natură. Exact. În spatele pielii, știi? Exact. Și care și ăla trebuie făcut ceva cu el. Care nu-l vede nimeni și pe care nici nu-l recunoști. Deci ajungi la o anumită vârstă până când îți dai seama, omul, ok, corpul meu nu funcționează pentru că este otrăvit. Hai să încep cu o detoxifiere. Cu o detoxificare.
Dar să știi că și aici în domeniul de detoxifiere, de asta am și făcut o emisiune, cel puțin, și cred că mai urmează încă una, și de asta facem și taberele ayurvedice de detoxifiere, să învețe lumea odată domeniul ăsta, pentru că până la urmă și în casă faci curat. Faci mai des curat în casă decât în propria ta ființă, deși tu stai mai mult timp în ființa ta decât stai în casă. Exact. Și aici unul dintre, folosesc acest prilej, știi, de miturile că își face singur trupul treaba, care el sistemele lui de detoxifiere, ficat, piele, limfă, etc. Și nu e nicio problemă. De-aia sunt acolo la purtător ca să-și facă treaba. Își face corpul singur treaba. Problema este că ele sunt depășite de mult. Fiți depășite, era să zic cu așa ceva, nu, așa ceva le ajută. Da, cu surorile vitrege, ale așa ceva. Așa este. Și vezi, uite, cred că asta își mai spune, știi, ca să rămână oamenii cu ideea asta, că până la urmă, când ești în fața raftului, te gândești, păi, e o cremă, vreau și eu să mă răsfăț, adică să miroasă bine, să simt sentimentul ăla de catifelare pe piele, să simt și eu că am muncit pentru ceva, că muncesc de la 7 la ora 24 și să simt și eu acolo un moment de răsfăț. Da, momentul de răsfăț îl poți avea de mai multe ori pe zi, nu numai la sfârșitul zilei, dar un moment de răsfăț este dimineața, de exemplu, când ești singur în fața oglinzii, te vezi, te admiri și începi și te răsfeți cu produsul pe care îl iubești. De exemplu, eu folosesc dimineața un hidrolat de ienupăr, de boabe de ienupăr. În fiecare dimineață, când mi-l pun pe față, mă bucur de mirosul lui, deci este așa de deosebit. Îl tapotez. E ca și atunci când simți parfumul specific ființei iubite, nu al lui Ralph, nu știu care, sau lui Carolina, nu zic firmele, nu știu care, ci al ființei iubite. Al ființei iubite, așa exact. Te întâlnești dimineața cu parfumul, cu apa mea florală iubită, da, care miroase într-un fel. După care vine crema iubită, pe care tu o aplici pe față, te răsfeți, te bucuri de mirosul ei, te bucuri de faptul că îți tonifiază pielea, când ți-o face elastică, ți-o face mult mai rezistentă la influențele atmosferice ale zilei respective, dar poate că asta nu e așa de important ca și momentul ăla în care tu ești singur cu tine și că te bucuri că exact crema pe care o iubești și ți-o dorești, o ai și o aplici în constelația respectivă cu tonic, cu demachiant, și că știi, uite-te, și demachiantul ăsta, că e numai un demachiant și îl speli, este cu apă de trandafiri, cu extract de smeură, deci absolut natural. Nu ai lovit nici natura când s-a făcut extractul ăla, nu lovești natura nici de data asta când se duce jos de pe piele și te bucuri de mirosul ăla, de aroma aia deosebită de trandafir, și trandafirul cu smeura așa de bine se potrivesc. Vezi, ce spui tu mă trimite foarte mult și la conceptul ăsta de iubire de sine, știi? Că toți spunem să dezvoltăm iubirea asta de sine ca să putem să iubim pe ceilalți, ceea ce tâmpenie, că de fapt e exact invers. E ca și cum ai spune, învăț eu în interiorul meu să merg și de-abia după aceea o să încep să merg în exterior. Nu, mergi și așa înveți, așa e și aici, iubești și așa înveți, să iubești pe tine. Asta face parte din propria declarație de iubire, de față de tine, de ființa ta, de răsfăț. Dacă tu nu te răsfăți, deci degeaba stai și cerșești în jur răsfăț. De aceea nu recomand niciodată să se folosească un produs care nu-ți place. Deci eu vreau să-ți o poveste scurtă. Crema pe care o folosesc eu acum este crema cu meliniș de afine. Mi s-a terminat sticla, era goală și am zis, măi, ce cremă să iau acum? Și am zis, mai în meseria ta trebuie să iei toate cremele la rând și trebuie să le cunoști pe toate, trebuie din când în când să le încerci pe toate. Și am zis, hai, ia F1. Am deschis un F1, l-am pus pe față și mi-am dat seama, nu, mulțumesc. Deci e făcut de mine,
are un standard de calitate identic ca și ăsta, dar n-a fost crema care mi-a plăcut mie în clipa aia. Și asta mi-am dat seama după 2 zile. Am zis nu. E ca și cum îți iei un bocanc în picior care îți vine foarte bine, este o super firmă, numai ingrediente naturale în bocancul ăla, dar tu vrei să mergi la dans. Exact. Îți trebuie un pantofior de dans. Exact. Ăla ți se potrivește ție. Deci, de aceea, recomandarea mea de suflet îi să ai întotdeauna crema care ție îți place. Care ție îți place și cel mai bine ar fi să ai mai multe creme cu mai multe nuanțe, cu mai multe mirosuri și dimineața când te trezești, vezi cum îți merge, ok, și alegi crema ta pe calapotul zilei respective, pe momentul respectiv, eu zic că asta e dragoste de sine. Uite, eu aproape că aș încheia înainte de întrebarea finală cu 2 lucruri. Unul este că scuza aia pe care ți-o găsești la raft de genul că hai măcar de data asta vreau și eu, uite, fac rabat acum, de data asta mi-au eu crema asta care duduie de miros și toate cele de chimicale, dar o fac o dată și după aia o să revin eu văd eu ce fac după aia, nu se pune. Pentru că nu este că folosești doar o dată, o folosești o dată pe ea, dar mai ai și băutură sintetică de tip cola și alte minunății, ai mâncare aditivată de nu știu ce, ai deodorantele de un fel, ai detergenții cu care speli hainele și toate cele de un fel, materii astea de curățare a casei pline de chimicale. Și de un pic de acolo, cu un pic de acolo, cu un pic de acolo, cu un pic de acolo, când tragi și faci bilanțul, te îngrozești. Exact. Iar nu-ți mai ajunge o săptămână sau 2 de cură de Ayurveda, că ai nevoie de jumătate de an. Exact, la asta mă gândeam și faptul știi că hai că e doar o dată, nu e chiar așa. Pentru că e o dată de asta, de altă și se adună și nu este cea mai bună treabă pe care poți să o faci. Deci, recomandarea mea este că dacă nu găsești în raft crema care ți-o dorești, mai bine improvizezi cu ulei de măsline, cu ulei de cocos și niște uleiuri eterice care îți plac ție, decât să-ți pui toate chimicalele pe piele. Corina, am ajuns la ultima întrebare. Cum dă lumea de tine? Cum intră oamenii în contact cu tine? Avem o pagină de web, www.droldenborg.com. Pe pagina de web este un număr de telefon al meu, este o adresă de e-mail. Conturi de social, înțeleg că nu, Facebook, Instagram? Facebook avem, Instagram avem, okay. TikTok avem. Ești acolo și, pentru cei care se uită pe YouTube, sunt toate lucrurile descrise jos în descrierea clipului? Da. Este la fiecare clip. Exact. Pe limba română suntem mai activi acum pe TikTok. Schön. Adică frumos. Corina, îți mulțumesc foarte mult. Am extins un pic emisiunea cu scuze pentru cei care nu știu, așteaptă muzică pe radio. Mulțumesc și eu foarte mult. Abia aștept că acum mi-ai deschis blada nu de zestre, cât de teme de casă, că deja îmi lucrează mintea pentru viitoare subiecte și sunt convins că ne revedem, deși știu că drumul Clujului, drumul Brașovului nu e chiar atât de după colț, dar abia aștept să ne reîntâlnim într-o nouă emisiune. Mulțumesc foarte mult. Și eu îți mulțumesc. Asta a fost cu Vitamina C pentru astăzi. Sunt Ionuț Costin. Ne reauzim cu o ediție nouă. Miercurea viitoare avem un subiect de psihologie. Iubiți până deveniți iubire. Lucrurile bune nu se încheie aici. Le găsești și la restaurantul vegan Vegasmo Brașov și pe holistica.ro.